Poezia hashtag de la ora 22. Bun! Bun! Acum să mă răfuiesc eu cu mine. Lumea s-a scurs ca ochii. Ochii s-a scurs ca ziua. Ziua a plecat. Am venit prieten și am plecat dușman. Trece un om, încă doi vor trece. Ușor, mai ușor. Unde ești? Unde ești? Te-am strigat murdar și urât. Cuțitul din gâtlej mi-a făcut o rană. Pieptul mi-a devenit bolovan. Va trece un om mai ușor. Luna în nebunia ei profundă a rămas singură pe cer. Eu am umblat. Am umblat mult după lună, dar am înțeles doar târziu că cerul e murdar. Luna e leproasă și stelele sunt bube purulente. Nu mi-a mai rămas nimic. Umblu așa, singur. Dar tu? Tu, cel care trece, poți să surâzi liniștit. Da, liniștit. Astăzi și mâine toți vor surâde blegi. Lumea a văzut ochii cu ochii și râde. Da. Râde. Plimbarea asta pe străzi chiar face bine. Chiar acum s-a tras un clopot undeva. Chiar acum a pornit un cal alb undeva. Strada de azi e monotonă și rece. Strada de azi. Tu mi-ai spus să mergem departe. Lumea a venit să bată la ușa mea închisă. Și m-am închis singur. Nu mai veniți la mine. Nu mai veniți la mine. Nu aveți ce căuta aici. Sunt singur. Și pot să vă scot din sărite. Puteți să abandonați totul în jur. Sunt singur. Și singur îmi rod anii. Azi am rămas flămând. Ziua de azi e slabă. Puteți să vă plângeți de tot, puteți să vă plângeți de toate, eu am rămas. Eu am rămas. Astăzi și mâine voi râde și am să-mi pun încă o ușă și am să-mi pun încă un zăvor. Puteți să stați afară.
Nu, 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 nu! N-am să vă las să intrați decât... după ce am să mor. Cam așa se întâmplă când îți cântă greierii întâmplă. Ați mers vreodată pe timp de ploaie cu tramvaiul? Da. Da, ați mers. Dar ați văzut vreodată un om mort de ceață? Ați văzut vreodată un om ucis de ploaie? Un vierme mâncat de mătreață prin gunoaie? E ploaie. În zilele cu ploaie și vânt știu că oamenii trec pe stradă cu pasul grav. În timp de ploaie și vânt, sufletul mi-e întotdeauna bolnav. Un măr putred și galben îmi crește ca o bubă din piept. Nu știu. Nu știu oameni ce pierdere sufăr. Ce gol. Nu știu. Dar simt că pierd ceva. Nu știu de ce plouă așa de tare pe tinichelele mele din cap. Voi nu cunoașteți decât moartea mea și nașterea mea. Dar pe mine... pe mine nu mă cunoașteți. Știți de ce? Fiindcă eu vă înjur. Da. Vă înjur. Pe toți. Aici. Aici, în gând. Și vă blestem părinții. Surorile voastre le necinstesc și vă ucid. Aici, în gând, rupând bucată cu bucată din trup și niciodată nu veți ști că în creierul meu e un lup. Știți? Eu aș putea să vă ciopârțesc. Aș putea să vă jupoi de vii, dar nu vreau. Nu, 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 nu. N-am să fac asta. Fiindcă voi... nu sunteți decât niște păpuși. Nu, nu, nu. Durerile voastre nu mă dor. Nu, să știți că nu mă dor. Totuși, am în mine un gol. Unii spun că se numește eu. Da, știu. Știu că ceea ce spun acum e străin și prost. Da, dar mai străin e ceea ce se petrece... în jur. Afară plouă și tac. Tac. Un câine mi-a rupt beregata. Poezia hashtag de la ora 22.